Bună, bine v-am găsit într-un nou vlog, mă numesc Delia. Am făcut vlog Delia Mary, dacă știți am 84 de abonați, vă mulțumesc. Și am început un canal nou cu semn Așc, sper că vă place, asta primul meu filmuleț. Așa că vreau să vă spun câteva chestii despre sultanul Ahmed, care l-a ador foarte mult, și pe prințul Mehmed Giray. Eu voi spune și despre ceilalți, nu vă temeți. Bun, vom începe, imediat, chiar acum. Cine este King Koch, cel care l-a interpretat pe sultanul Ahmed din Chosen? King Koch s-a născut la Antalya la 21 iunie 1992, un actor tânăr, și la vârsta asta este o mare responsabilitate să reușească să întrechipeți un personaj greu ca acela al sultanului Ahmed. Numele lui întreg este Ismet Ekim Koch. Îl ador foarte mult, aș dori să-l întâlnesc pe King Koch. Are și canal de YouTube, Ismet Ekim Koch. Și Kadir Dogulu, care este prințul Mehmed Giray în Chosen, care stătea cu sultana Tahir, care a murit într-adevăr. El este născut la 19 aprilie 1982 într-o familie cu 5 copii. El a jucat în filmul Un destin la răscruce, este căsătorit cu Neslihan Atagul. S-a cunoscut chiar la filmările filmului Un destin la răscruce și s-au iubit foarte, foarte mult. Și sunt și în realitate. Și Kadir Dogulu joacă și în filmul Chosen. Așa că vă voi spune și despre ceilalți care îmi plac actori din Chosen, despre Berenisat și Anastasia, cele două Chosen, sultana Humashat, sultana Safie și celelalte, Adune, Mafiruze și Karamelsă. Și dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să dați un buton de like, un comentariu și să vă abonați. Pe data viitoare!